Salut și bine v-am regăsit la un nou videoclip de pe acest canal minunat al meu. În acest videoclip o să ne jucăm Minecraft, după cum puteți vedea. Cred că cu toții știți de Minecraft. Eu știu, adică am 2 zile de când mă joc, că mi-a spus un prieten, știi ce e la Minecraft? Bă, știu un pic. Și el a spus, vrei să îți arăt cum să-l instalezi fără bani? Bine, și da, mi l-a instalat. Și acum, mă joc și eu. Am level 3. Ne luăm aici niște, cum se numește? Melon, așa. Sau de mănânci. Am mâncat. Da, intru eu un pic la setări și o să dau muzica mai încet. Așteptați un pic. Ok, m-am întors, am dat un pic muzica mai încet. Acum haideți să ne culcăm. Da. O să vă prezint un pic casa. Adică avem un chest, un crafting table și un pat. Este mică casa mea, dar este decentă. Ce să zici de aia? Stați puțin. Așa. În acest episod o să mergem în călătorie cu barca. Da? Ați auzit bine barca? Cu barca o să mergem. Așa. Ok. Punem această bărcuță minunată aici. Da. Nu mă pricep nici eu foarte bine. Vă dați seama că nu merg acum pe barcă. Încerc să mă pun în ea. Uite acum. Am mers șmecheria. Și acum o să mergem. Mă întrebați unde mă duc. Ei bine, nici eu nu știu. Da, mergem să explorăm. Bine, noi o să ne ducem foarte departe. Adică o să ne ducem... Nu știu cum să vă zic eu, vedeți multe alții acolo în față. Dacă am și mai departe, cine știe, cred că am văzut ceva, sau mi se pare. Este un timp sau ceva de genul, că nu înțeleg. Așteptați un pic, că nu știu ce e chestia de acolo de sub apă. Este o chestie ciudată. O chestie de lumină. Am început să-mi iau damage. Niște peștișori. Este un zombie scufundat sub adâncurile mării. Este foarte ciudat ce am găsit acum. Bun, acum o să ne ducem acasă. Adică stați puțin. Ne ducem foarte rapid în casă pentru că habar n-am. Mi-am făcut casa aproape de
un sat, pentru că, na, mai mă apără gol în caz de ceva. Na, că nu știu foarte mult din acest Minecraft. Ajungem și noi acasă. Cred că în acest episod o să facem level 4, cine știe. Eu mă tot ceva. Așa. Dacă sunt o grămadă de pești. Facem așa o barcă. Așa, bun. Este un clip aproape de casa noastră. Creeper sau nu știu cum merge. Multe viața, dar totuși a dat ceva de merge. Da. Scheleții sunt mai deștepți decât zombie, pentru că ei stau mereu la umbră ca să nu iau foc. Așa. Acum o să ne luăm ceva ce nu ne mai trebuie. De exemplu, nu ne trebuie copacul ăsta, nici copacul ăsta. Bun milu, cred că ne trebuie. Așa. Da, ce nu ne mai trebuie facem. Dăm afară. Astea nu ne mai trebuie. Astea facem și noi curat. O singură de asta nu cred că trebuie. Aceste bucăți îmi trebuie. Da. Chestia asta, prismă, un fel de prismă. Așa. Și da. Arată mai bine ce este acum, dar trebuie să le punem pe astea în ordine, așa frumos. Ca să arate frumos. Așa. Acum, cred că o să aruncăm aceste chestii mare. Am văzut ceva. Ce chestia mică de acolo, că nu pot să-mi dau seama. Ia stați un pic. Că nici eu nu pot să-mi dau seama. Hop. Unde de aici? Zombie ăștia. Stați un pic. Așa că aveam aer. Mi-am adus și o aminte acum. Bun. Haideți să aruncăm aceste chestii ce nu ne mai trebuie. Voi să nu faceți așa ceva în realitate. Să aruncați gunoaie în apă, pentru că nu e bine, poluăm, dar acesta este un joc. La niște youtuberi din străinătate și că sunt niște țestoase. Da, mergem cu o stare de țestoase acum. Ce să facem? Bine, cred că în episodul următor o să căutăm țestoase. Acum ne ducem acasă, mâncăm și da. Bun. Ne ducem spre casă. Bine, când m-am jucat eu, era o țestoasă mică, era un puiuț și se plimba pe aici, s-a dus în mare. Și asta mi s-a părut într-un fel drăguț, în alt fel foarte ciudat, de ce are exista o țestoasă. Bun.
punem astea aici. Și... Așa. Și cam atât a fost cu acest episod. Nu știu, o să mai facem Minecraft, nu o să mai facem, nu știu, vedem noi pe parcurs. Și, na, noi ne auzim data viitoare. Bye, bye!